Azi să presupunem că ești bărbat care vrea să se așeze la casa lui. Acum, sincer, pe care din următoarele femei ai lua-o de nevastă? Bună seara! Ce părere am despre femeile cu amanți? Ți-ai petrece tot restul vieții cu o specialistă în amanți? De. Teoretic nu e bine. Practic... Sau ai vrea în viața ta o expertă în bărbați divorțați? Eu am înțeles care e diferența între femeie și bărbat după divorț. Bărbatul după divorț este ca toaleta în tren. Adică s-a eliberat, dar un pic mai miroase. Și femeile reacționează la el. S-a eliberat? Da, da, gata, s-a eliberat. Poate acum? Și neapărat se găsește câte una gen... Lăsați-mă pe mine mai în față. Eu sunt cu copil, am mai multe nevoie. Sau poate una care se îmbracă de la Dragonul Roșu. Dragă, pe tine nimeni nu te înșeală. Dar să fii cu o femeie care a investit în corpul ei mai mult de 20-30 de mii de euro, ea e tunată practic, e un crom. Are casă, se vede bine, mașină, lux, bani. Tipa știe să își caute banii. Dacă tu pretinzi să ocupi un spațiu în viața ei, depozitând 20 de mii de euro, acești bani sunt nimic. Dacă portofelul tău nu are atâta, du-te și caută-ți una la al tău nivel. Du-te la una la care tu îi dai o pâine și o ciocolată și nu se plânge. Aici nu este vorba că suntem pe interes. Aici este vorba că noi avem un ritm de viață excelent și dacă tu nu poți plăti, nu te poți integra, te rog să te miști urgent și departe. Pentru că da, laptele unui bărbat fără bani e amar. E pelin, venin, etică. I-ai face sau nu viitoarei tale soții micul dejun? Ma, era o fată aici pe TikTok care a zis așa, alege bărbatul care îți pregătește micul dejun, nu pe ăla care te ia la pulă dimineața. Da, eu mai dă o dracu de mâncare, ce atâta mâncare. Adică eu nici nu mănânc dimineața. Sau poate îți dorești ca viitoarea ta nevastă să fie specialistă în calcule? Actul sexual durează aproximativ 8 minute. Media de penetrare este de 30 de ori pe minut, ceea ce indică că în actul sexual sunt cam 240 de penetrări. Dat fiind faptul că un penis în erecție are 15 cm, înseamnă că în timpul actului se introduc 3600 de cm, adică 36 de metri de membru la fiecare partidă. În general, femeile fac dragoste cam de 3 ori pe săptămână și cum anul are 52 de săptămâni, asta înseamnă că primește în mare 6 km de organ anual. Specialiste și experte la orice colț. Ascultați, curvarii albesc, deștepții chelesc și proștii rămân exact așa cum sunt ei. Există speranță pentru toată lumea. Eu vreau mică că mă nenorocește ăștia cu pula lor. La ce daună totală ți-o dată în gură, te înțeleg că vrei mică, ți-e frică să nu-ți dea și alte daune. Deci, pe care o iei de nevastă? Și cu ea curs premiul Darwin, dă-ne un subscribe căci avem treabă. Du-te la una la care tu îi dai o pâine și o ciocolată și nu se plânge.